Trec acum să fac aripioarele. Încep prin a face un cerculeț format din 7 ochiuri de lanț, pe care îl închid aici în primul ochi. Cu picioruș alunecat. Pe acest cerculeț voi face 14 piciorușe duble despărțite cu câte un ochi de lanț. Pentru început fac 3 ochiuri de lanț, adică un prim picioruș. Am grijă pe parcursul lucrului să prind și acest fir de capăt. Fac un ochi de lanț despărțitor, mă duc în interiorul cerculețului și fac al doilea picioruș dublu. Ochi de lanț, următorul, ochi de lanț, și așa mai departe până fac 14. Am făcut cele 14 piciorușe, am făcut ochiul de lanț, închid rândul cu picioruș alunecat în vârful primului picioruș, adică în a treia za a acestui lănțișor. Picioruș alunecat. Pe următorul rând dublez numărul de piciorușe, adică voi face câte 2 piciorușe duble în fiecare spațiu dintre acesta din rândul anterior. Ridic 3 ochiuri de lanț, un prim picioruș. Pe al doilea îl fac în primul spațiu. Mă duc pe spațiul următor și fac chiar 2 piciorușe duble. Trecerea de la spațiu la spațiu o fac direct. Și fac așa pe toată circumferința până ajung să am 28 de piciorușe duble. Mai am de făcut pe ultimul spațiu 2 piciorușe duble. Și închei acest rând în vârful primului picioruș lucrat, adică al ochiurilor de lanț, cu picioruș alunecat. Am făcut primele 2 rânduri ale aripioarelor. Este cerculețul comun. Acum voi despărți. Voi face o aripioară într-o parte și o aripioară în cealaltă. Voi lucra cu piciorușe duble prelungite. Una din aripioare este formată din 2 piciorușe de margine, 3 motive făcute ca la fustă și încă 2 piciorușe de margine. Aceste piciorușe le voi face 2 câte 2 pe câte un picioruș din rândul anterior. Haideți să facem. Pentru început ridic 3 ochiuri de lanț, un prim picioruș. Tot aici îl fac și pe cel de-al doilea. Și acum încep motivele. Mă duc pe următorul picior și fac 2 piciorușe duble prelungite. Și tot aici îl fac și pe cel de-al doilea. Fac un ochi de lanț, mă duc pe următorul picioruș și fac chiar 2 piciorușe duble prelungite. Deci motivul meu este acesta. Am dat la o parte cele 2 ochiuri de margine și motivul meu este acesta. Trecerea la următorul motiv o fac direct. Deci, din nou, pe următorul picioruș fac 2 piciorușe duble prelungite. Un ochi de lanț și alte 2 piciorușe duble prelungite pe următorul picioruș. Al doilea motiv, acum îl fac pe al treilea. Și mai fac cele 2 piciorușe de margine. Acum ridic 3 ochiuri de lanț și întorc lucrul. Cele 3 ochiuri de lanț țin locul unui prim picioruș dublu prelungit,
îl fac și pe cel de-al doilea în următorul picioruș. Practic este acea nervură pe care o avem între motivele de la fustă. Acum, următorul motiv am spus că este acesta. Mă duc pe spațiul acesta, dintre cele două piciorușe ale primei jumătăți a motivului și fac aici un picioruș dublu prelungit. 1. Al doilea picioruș mă duc și îl fac pe ochiul de lanț de la mijlocul motivului, aici. Fac două ochiuri de lanț, vin acum tot pe mijloc și fac al doilea picioruș. De fapt este al treilea picioruș, adică primul picioruș de la jumătatea cealaltă a motivului. Și acum mă duc cu ultimul picioruș al motivului, aici, în spațiul format de cele două piciorușe din a doua jumătate. Trec la următorul motiv, direct. Deci tot așa, îmi stabilesc, acesta e motivul, mă duc pe primul spațiu dintre piciorușe și fac un picioruș dublu prelungit, mă duc aici pe centru și fac un picioruș lung, două ochiuri de lanț și alt picioruș lung. Deci am convenit că la piciorușele duble prelungite le voi spune piciorușe lungi. Deci am făcut un prim picioruș lung, două ochiuri de lanț și tot aici al doilea picioruș lung. Și acum în a doua jumătate, pe spațiu dintre cele două piciorușe mai fac un picioruș lung. Trec la următorul motiv și reiau. Și acum mă duc cu câte un picioruș lung pe fiecare picioruș din rândul anterior. Am încheiat cel de-al doilea rând. Ridic chiar 3 ochiuri de lanț și întorc lucrul. Cele 3 ochiuri de lanț țin locul unui prim picioruș al nervurii, îl fac și pe cel de-al doilea. Și acum, pe acest rând vreau să înmulțesc numărul de piciorușe, dar să fac și acea spațiere a piciorușelor. Voi face așa, un ochi de lanț, motivul următor este acesta. Fac un picioruș lung pe primul picioruș, ochi de lanț, acum fac un picioruș pe spațiu dintre cele două piciorușe din prima jumătate, adică aici, ochi de lanț și cel de-al treilea picioruș îl fac pe mijlocul motivului. Fac două ochiuri de lanț și trec la jumătatea următoare. Primul picioruș îl fac tot aici, ochi de lanț, mă duc între cele două piciorușe și fac al doilea picioruș lung, ochi de lanț și cel de-al treilea picioruș îl fac pe ultimul picioruș al motivului, aici. Acum nu mai fac ochiul de lanț, trec la următorul motiv direct. Motivul este acesta. Deci mă duc direct pe primul picioruș și fac un picioruș lung, fac un ochi de lanț, mă duc între cele două picioruși și fac un picioruș lung, ochi de lanț, mă duc pe mijloc și fac cel de-al treilea picioruș lung. Două ochiuri de lanț și acum în partea cealaltă, începând tot din mijloc, încă 3 piciorușe lungi despărțite cu câte un ochi de lanț. Și acum al treilea, pe ultimul picioruș al acestui motiv. Trecerea la următorul motiv o fac direct și lucrez la fel.
Acum, ultimul picioruș îl fac pe ultimul picioruș al motivului, adică aici. Fac un ochi de lanț și mă duc la nervură, unde fac 2 piciorușe duble. Unu, 2. 3 ochiuri de lanț și întorc lucrul. Am făcut primul picioruș al nervurii, format din cele 3 ochiuri de lanț, îl fac și pe cel de-al doilea. Fac un ochi de lanț și acum, pe rândul anterior, am 3 piciorușe pe care vreau să le mențin. Și ca să știu unde fac primul picioruș, începând de la mijloc, număr 1, 2, 3. Deci aici voi face primul picioruș al acestui motiv. Aici. Picioruș lung, ochi de lanț, mă duc în următorul spațiu și fac chiar picioruș lung, ochi de lanț și pe mijloc al 3-lea picioruș, 2 ochiuri de lanț, fac al 2-lea picioruș în acest mijloc, de fapt primul de la a doua jumătate, al 2-lea, ochi de lanț, al 3-lea, ochi de lanț. Și acum ultimul picioruș al acestui motiv, care este de fapt primul de pe nervură, și fac aici un picioruș lung. Trec la următorul motiv. Ochi de lanț. Am făcut primul picioruș al motivului, cel de pe nervură, ochiul de lanț și acum 3 piciorușe. Unul în mijloc, 2, 3. Aici trebuie să vin. Și merg așa în continuare până la capăt. Sunt la al 3-lea motiv, am făcut prima jumătate, fac 2 ochiuri de lanț și fac acum ultima jumătate a motivului. Deci tot aici pe mijloc fac primul picioruș, ochi de lanț, al 2-lea, ochi de lanț, al 3-lea, ochi de lanț și acum mă duc și fac cele 2 piciorușe ale nervurii. Deci sar spațiul acesta și mă duc direct pe primul picioruș al nervurii. Îl fac și pe cel de-al doilea. Și am încheiat și acest rând. Deci până acum am făcut 2 rânduri de câte 2 piciorușe și 2 rânduri de câte 3 piciorușe. Trec acum la următorul rând, unde voi face 4 piciorușe, deci va trebui să cresc în următorul rând. Aici, la sfârșitul rândului, fac cele 3 ochiuri de lanț, pentru că fac întoarcerea mai ușor, întorc lucru, iar aceste 3 ochiuri sunt un prim picioruș al nervurii. Îl fac și pe cel de-al doilea, fac ochi de lanț și acum am zis că vreau să fac 4 piciorușe, începând de la mijloc, număr 1, 2, 3, 4. Deci aici voi face primul picioruș din cele 4. Ochi de lanț, mă duc pe următorul spațiu, ochi de lanț, următorul, ochi de lanț și al 4-lea picioruș aici pe mijloc. După cele 2 de la nervură am 1, 2, 3, 4, e bine, fac 2 ochiuri de lanț și acum în oglindă fac cealaltă jumătate a motivului, adică tot 4 piciorușe despărțite cu câte un ochi de lanț. Încep cu primul aici în mijloc, ochi de lanț, al 3-lea,
ochi de lanț și al patrulea. Ochi de lanț. Am ajuns la nervură, pe aceasta o fac obișnuit, adică mențin cele două piciorușe. După cele două piciorușe fac ochi de lanț și trec la următorul motiv. Am ajuns la ultimul motiv, cel de-al treilea. Am făcut cele două piciorușe ale nervurii, ochiul de lanț și acum urmează să fac cele patru piciorușe. Deci de aici, de la mijloc, număr 1, 2, 3, 4. Deci aici vine primul picioruș al motivului, ochi de lanț, 2, 3, 4. Două ochiuri de lanț și acum a doua jumătate, primul fac tot aici, pe mijloc, 1, 2, 3, 4. Fac ochiul de lanț despărțitor și mai am cele două piciorușe ale nervurii. Și am încheiat și acest rând. Este primul rând de 4 piciorușe. Pe următorul rând voi avea tot 4 piciorușe, deci le mențin, nu mai fac creștere. Ridic aici 3 ochiuri de lanț și întorc lucrul. Fac nervurile, primul picioruș l-am făcut, îl fac și pe cel de-al doilea, ochi de lanț. Și acum unde fac primul picioruș din cele 4? Mi-e ușor să număr. Plec din centru și zic 1, 2, 3, 4. Deci aici. Ochi de lanț. Mă duc pe următorul spațiu. Ochi de lanț. Al treilea picioruș și al patrulea. Jumătate. Două ochiuri de lanț și fac și cealaltă jumătate. Trei, 4. Ochi de lanț. Acum fac cele două piciorușe ale nervurii. Și trec la următorul motiv. Am ajuns la ultimul motiv. După cele două piciorușe ale nervurii fac un ochi de lanț și aici număr din mijloc. 1, 2, 3, 4. Aici mă duc și fac primul picioruș al motivului. Și vedeți, regula se păstrează ca și la fustă. Atunci când înmulțesc după nervură, mă duc în spațiu imediat următor, deci acest picioruș a venit în spațiu imediat următor după nervură, iar când mențin numărul de ochiuri, acest picioruș vine nu în primul, în al doilea spațiu după nervuri. Merg în continuare, deci de la acest motiv în prima jumătate am făcut primul picioruș, ochi de lanț, îl fac pe al doilea, ochi de lanț, 3, 4. Două ochiuri de lanț și acum a doua jumătate a motivului, 1, 2, 3, 4. Am făcut un ochi de lanț și acum mă duc și fac cele două piciorușe ale nervurii de la marginea aceasta.
3 ochiuri de lanț și trec la următorul rând. Deci până aici am făcut împreună 2 rânduri de câte 2 piciorușe ale motivului, încă 2 rânduri cu 3 piciorușe ale motivului și încă 2 rânduri cu 4 piciorușe ale motivului. Deci n-am numărat piciorușul de început și de sfârșit al motivului, această nervură care se formează pe tot lucrul, pe toată aripioara. Continui să lucrez la fel, încă 2 rânduri de 5 piciorușe, 2 rânduri de 6 piciorușe și 2 rânduri de 7 piciorușe. Am ajuns în faza aceasta în care am 2 rânduri de câte 2 piciorușe, 2 rânduri de 3, 2 rânduri de 4, 2 rânduri de 5, 2 de 6 și 2 de 7 piciorușe. Consider că este suficient de mare și voi face acum ultimul rând cu alb al acestei aripioare, după care voi face bordurarea. Aici, la sfârșitul acestui rând, ridic 3 ochiuri de lanț. Întorc lucrul. În mod normal, acum vine un rând de 8 piciorușe, pe care îl voi face asemănător cu rândurile de mai jos. Am făcut primul picioruș al nervurii, îl fac pe cel de-al doilea. Și acum ar veni rândul de 8 piciorușe. Diferența la acest rând este că voi face 8 piciorușe, dar pentru a mări acest vârf, voi poziționa 2 piciorușe pe mijloc. Deci voi avea 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aici mă voi duce cu primul picioruș. Prin urmare, fac primul picioruș nu în primul spațiu, în al doilea. Ochi de lanț. Ochi de lanț. Deci în afară de nervură am 1, 2, 3, 4, 5, 6 până aici. Am ajuns la mijloc unde fac 2 piciorușe consecutive, deci fără ochiul acela de lanț separator, 2 ochiuri de lanț și alte 2 piciorușe tot aici. Am trecut deja în a doua jumătate a motivului. Am făcut 2 piciorușe, îl fac pe următorul și așa mai departe până la 8. Mai am un singur spațiu până în nervură. Deci, începând de la mijloc, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 picioruși. Ochi de lanț. Eu vreau ca această aripioară să aibă o formă mai neregulată. Deci, dacă aici am făcut vârful mai pronunțat, aici unde se termină segmentul, vreau să lucrez puțin mai jos, să am aici o adâncitură a lucrului. Prin urmare, după cele 8 piciorușe lungi, am făcut ochiul de lanț și acum mă duc pe nervurile acestea și fac 2 piciorușe scurte. Nu mai fac piciorușe lungi. Deci mă duc pe prima nervură, fac un picioruș scurt și pe a doua nervură tot un picioruș scurt. Ochi de lanț și mă duc la următorul motiv. Sar primul spațiu, mă duc în al doilea. Ochi de lanț. Merg așa până la mijloc. Deci de aici am 1, 2, 3, 4, 5, 6 și pe mijloc fac 2. Fac aici ochiul de lanț și aici fac 2 piciorușe, unul după celălalt. Deci nu mai am ochiul de separație dintre ele. 2 ochiuri de lanț, tot aici mai fac 2 piciorușe.
ochi de lanț, mă duc până la nervură cu piciorușe lungi și ochi de lanț. Mă opresc aici cu un spațiu înainte de nervură, mă verificam 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 piciorușe. Pe nervură fac 2 piciorușe scurte. Ochi de lanț și trec la motivul următor. Nu în primul spațiu. Aici fac primul picioruș de la motivul acesta și continui motivul în mod obișnuit până aici, cu un spațiu înainte de nervură. Am făcut și cele 8 piciorușe de pe a doua jumătate a ultimului motiv. Am ajuns cu piciorușul până înainte de spațiu și acum, pe ultima nervură, o să fac 2 piciorușe scurte, astfel încât această latură a aripioarei să fie puțin mai mică decât aceasta, foarte puțin, aproape nesesizabil. Și am în vedere ca această latură lungă să fie partea de sus a aripioarei, deci cea dinspre cap, iar aceasta partea de jos, adică cea dinspre poale. Asta atunci când voi atașa aceste aripioare la corp. Deci mă duc pe primul picioruș de la nervură și fac un picioruș scurt. Și pe ultimul picioruș al nervurii mai fac un picioruș scurt. Și cu aceasta am încheiat prima aripioară. Acum tai firul. Aici nu trebuie să-l tai foarte lung, pentru că îl voi ascunde în lucru atunci când bordurez aripioara. Trecem acum să facem cea de-a doua aripioară. Acum, dacă numărați piciorușele din acest cerculeț, al doilea rând al cerculețului, observați că această aripioară se întinde pe 9 piciorușe. Evident, cea de-a doua aripioară, identică fiind, se va întinde tot pe 9 piciorușe. Noi avem în total 28 de piciorușe. 9 și cu 9, 18, deci ne rămân 10 piciorușe, pe care le voi împărți așa. În partea de sus las mai multe piciorușe și în partea de jos să-mi rămână mai puține. Și eu m-am gândit să las aici 6 piciorușe, deci am 1, 2, 3, 4, 5, 6, deci aici încep aripioara. Și aici voi veni să atașez firul. Mă voi întinde cu aripioara pe 9 piciorușe și aici, dacă am lucrat corect, ar trebui să-mi rămână 4. Haideți să facem. Deci număr încă o dată, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mă duc aici și atașez firul. Îl înnod și acest capăt îl voi prinde pe dedesubt. De acum aripioara se lucrează identic cu aceasta. Deci pentru început ridic 3 ochiuri de lanț, întorc lucrul și acum încep primul rând al aripioarei dacă nu număr rândurile de la cerculeț. Și primul picioruș l-am făcut așa. Întâi nervura, cele 3 ochiuri de lanț și tot aici al doilea picioruș al nervului. Încep acum motivul. Mă duc pe următorul picioruș și fac 2 piciorușe lungi în același picioruș din rândul anterior. Deci sunt 2 piciorușe pe același picioruș din rândul anterior. Un ochi de lanț, mă duc în următorul picioruș și iar fac 2 piciorușe lungi. Trecerea la următorul motiv o fac direct, deci mă duc pe următorul picioruș și fac chiar 2 piciorușe lungi. Deci prima jumătate al celui de-al doilea motiv. Un ochi de lanț și acum a doua jumătate al acestui motiv. Trec direct la cel de-al treilea motiv, deci 2 piciorușe lungi. Ochi de lanț și alte 2 piciorușe lungi. Acum mai am de făcut cele 2 piciorușe ale nervurii de margine. În piciorușul următor
le fac pe amândouă. 3 ochiuri de lanț și trec la rândul următor. Și dacă numărăm, vedeți că aici mi-au rămas 4 piciorușe. Întorc lucru și fac acum cel de-al doilea rând cu cele 2 piciorușe. Am început așa, deși piciorușele acestea din partea de sus sunt pe dos față de acestea, dar am vrut să coincidă începutul rândului cu partea cea mai lungă a aripioarei, unde am aici ultima nervură cu 2 piciorușe lungi, astfel încât la sfârșit, când închei această aripioară, aici să închei cu cele 2 piciorușe scurte. Această diferență nu este sesizabilă. Dacă considerați că puteți să țineți cont de treaba aceasta, puteți să începeți de aici, să atașați firul aici și să mergeți pe față cu primul rând de piciorușe, ca și aici. Eu merg în continuare cu aripioara până ajung la bordurare. Am terminat de făcut aripioarele și acum trec la bordurarea lor. Pentru bordurare folosesc același fir auriu pe care l-am folosit și la rochie. Prind firul aici, în partea de jos a aripioarelor, unde am 4 piciorușe. Aici îl înod. O dată este suficient, iar acest capăt îl prind acum în lucru. Aici unde am prins firul, fac un picioruș scurt, 4 ochiuri de lanț, sar un picioruș, mă duc în al doilea, fac aici un picioruș scurt, iar 4 ochiuri de lanț, sar un picioruș, mă duc în al doilea și am făcut un picioruș scurt. Fac un ochi de lanț și mă duc aici pe primul picioruș de la primul rând al aripioarei, aici, și intru cu picioruș scurt. Acum, pe primul picioruș de la fiecare rând, voi face câte 3 piciorușe scurte. Am făcut 1, îl fac pe al doilea, aici la primul rând al aripioarei, mă duc pe următorul picioruș, fac și aici 3 piciorușe, piciorușe scurte. Trecerea la următorul rând o fac direct. Și merg așa pe tot lateralul acesta până la capăt. Am făcut cele 3 piciorușe aici pe penultimul rând. Sunt la începutul ultimului rând. Aici intru cu picioruș alunecat pe primul picioruș scurt al rândului. Fac 3 ochiuri de lanț și apoi mă duc pe cel de-al doilea picioruș de la capătul rândului și fac un picou. Mă duc pe următorul spațiu și aici fac un picioruș scurt, 3 ochiuri de lanț și tot pe acest spațiu încă un picioruș scurt. Am grijă să prind și acest fir de capăt și merg în continuare. Pe următorul spațiu fac la fel. Un picioruș scurt, 3 ochiuri de lanț și încă un picioruș scurt. Trecerea de la un spațiu la altul o fac direct. Merg așa pe fiecare spațiu până la vârf, deci până aici. Acum fac un ochi de lanț, intru cu picioruș scurt aici pe piciorușul scurt de la începutul rândului, fac 3 ochiuri de lanț și tot aici închid aceste ochiuri de lanț. Practic am format un picou. Mă duc acum pe următorul spațiu și fac un picioruș scurt, 3 ochiuri de lanț și tot aici încă un picioruș scurt. Merg la următorul spațiu și fac la fel. Picioruș scurt, 3 ochiuri de lanț și alt picioruș scurt. Am ajuns la vârf la aceste piciorușe duble. Intru între ele cu picioruș scurt, fac tot 3 ochiuri de lanț și tot aici între ele închid cu picioruș alunecat. Mă duc pe cele 2 ochiuri de lanț de la mijloc cu picioruș scurt,
Aici fac 5 ochiuri de lanț pe care le închid tot cu picioruș alunecat în același loc, pe ochiurile de lanț, pe cele 2 ochiuri de lanț. Mă duc acum la următoarele 2 piciorușe între ele, intru cu picioruș scurt, fac 3 ochiuri de lanț pe care le închid cu picioruș alunecat. Acum urmează spațiu și fac la fel ca aici. Picioruș scurt, 3 ochiuri de lanț, picioruș scurt. Merg așa până ajung la această nervură, la acest ultim spațiu. Acum, pe ultimul spațiu, fac la fel, același tip de colțișori, deci picioruș scurt, 3 ochiuri de lanț și încă un picioruș scurt. Am ajuns la nervură. Pe nervură fac un picioruș alunecat între cele 2 piciorușe ale nervurii, aceste piciorușe scurte de la ultimul rând. Aici fac picioruș alunecat. Intru pe următorul spațiu și fac colțișor. Picioruș scurt, 3 ochiuri de lanț, iar picioruș scurt. Merg așa în continuare pe toată lungimea aripioarei. Am ajuns la ultimul spațiu și aici voi face un picou de 5 ochiuri de lanț, astfel încât vârful acestor aripioare să fie puțin mai înalt. Despre deosebire de partea de jos unde am făcut 3 ochiuri de lanț aici la întoarcere, aici voi face 5. Deci intru pe acest spațiu cu picioruș scurt, fac 5 ochiuri de lanț și închid aceste ochiuri de lanț cu picioruș alunecat. Acum pe acest picioruș de la ultimul rând intru cu picioruș scurt și voi face câte 3 piciorușe scurte pe fiecare prim picioruș de la fiecare rând al acestui lateral al aripioarei, ca și aici. Deci am făcut un prim picioruș, îl fac pe cel de-al doilea și al treilea. Mă duc pe următorul și fac chiar 3 piciorușe. Merg așa până ajung la acest cerculeț. Am ajuns la cerculeț, îl traversez în același mod cum am făcut aici, adică intru pe primul picioruș al cerculețului, fac un picioruș scurt, 4 ochiuri de lanț, sar un picioruș, mă duc în următorul, picioruș scurt, 4 ochiuri de lanț, sar unul, mă duc în următorul, iar 4 ochiuri de lanț. Și acum mă duc pe ultimul picioruș al acestui cerculeț, al trecerii aceasta dintre aripioare și fac aici un picioruș scurt, după care intru cu picioruș scurt aici pe primul picioruș al rândului următor de la aripioară și fac aici 3 piciorușe scurte. Am făcut unul, îl fac pe al doilea și al treilea. Trec la următorul rând și reiau. Și acum pe cea de-a doua aripioară voi lucra în oglindă la fel ca aici. Terminat și de bordurat aripioarele și așa arată acestea acum înainte de fixare.